Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi voi face ceva în inventar de n-am gold. Să-mi cumpăr destine. Dacă mi-ar pica din shop, din cutia asta, arma asta, 100 gold. Aș fi foarte bucuros. Mi-aș cumpăra orice vreau eu. Nu am șanse. Uitați despre 0 aici. Aici. Pot să dau reclamă dacă vreau. Și să fac gold. Și să fac cont. Dacă ar veni să știți să-mi aducă gold, să-mi dea gold, aș fi mai bucuros. Nu știu ce aș vrea, un cuțit din asta, arcane, cum se cheamă, Hound și mănușile. Și la mănuși glow. Vezi, nu le doresc. Pe Tarkin Hound. Așa am cu fangul Hound și fangul și glowless Hound. Dar asta am vrut să l am pe softic. Am vrut să l am pe softic. Dacă vede episodul ăsta de câteva, de 2 minute, să-mi bage cont în gold în contul meu. Hai, papa!